Dacă până la vârsta de 30-35 de ani nu o să trăiești programele zilei și a lunii de naștere, îți vei distruge viața sau minim vei avea o criză a vârstei mijlocii care poate deveni una devastatoare. Dacă ești născut pe data de 3, 12, 21 sau 30, trebuie să devii o mamă până la această vârstă sau minim să ai un rol de creație și susținere pentru aceste femei, pentru alte femei. Dacă ești născut ca și mine pe 2, 11, 20 sau 29 a oricărei luni, trebuie să ieși din relațiile toxice, da? Trebuie să-ți găsești acel echilibru emoțional. Dacă ești născut pe data de 1, 10, 19 sau 28, trebuie să devii un lider și să-i ajuți și pe alții să-și realizeze acel potențial. Dacă ești născut pe data de 4, 13, 22 sau 31, acesta significă o formare a unei familii solide. Bărbatul trebuie să fie cap familie, iar femeia trebuie să se realizeze și pe plan material.